cuvântul nou, valoare se cunoaște din ziua în care se naște. E o melodie care s-a inventat pentru Marius Stocker. De la Aurică și Marică, pentru familia Stocker. Hai, dă drumul acolo! Din partea lui Marică, din partea lui Marică, așa cum se vede câteva sute de euro pentru Marius Stocker, cel mai frumos caracter și cel mai dulce, și mai ales pentru Petrica Stocker, care a comandat bucata asta lui frățorul lui. Și pentru ce bun pentru Marius Stocker, din cap până în picioare, Marius Stocker. Și din partea lui Petrica încă 10 milioane pentru frățorul lui, pentru copiilor și nevestele lor, pentru fiii lor și pentru Marius Stocker. O valoare se cunoaște melodia care s-a inventat pentru el. Una, două, trei, vier, hai, hai, hai! O valoare se cunoaște din ziua care se naște. O valoare adevărată pentru Marius Stocker, care s-a născut șmecheria odată cu el de la Crăciunul lui, Petrica Stocker. O valoare adevărată. O valoare adevărată o găsești la Francis Stocker. Și Petrica Stocker. De partea lui de Floran în postul adorării, pentru Marius Stocker, nașicul lui și pentru Petrica Stocker, Mariusini și Liton de Masa. Și pentru regele Saram să rămână să trească copii. De la Mario Fără, pentru emblema României, Marius Stocker. Marius Stocker e emblema României, pentru copiii lui Dorin Saram, toată familia Stocker, cu stimă și respect. Le-am răgăbut, permis și melodia lui cuvântul meu. Marius, știu că tu vă dă respect de toate dovezile. Una, două, trei și dai! Pentru măicușorul lui, viața lui, șeful lui, o bună s-a înjurat pe copiii lui, viața lui, șeful lui. Nu există altul ca Marius în România, așa cum se vede și cu 10 milioane. Să ne putem vorba la asta. Avem să potrivesc mănușă, lucrământul Marius. O comandă, n-auzi ce spune, Petrica, auzi vorbele lui frățorul tău. Nu ești aștepte să fii, opa, e mai greu să te
Pentru